seara, sunt Angela Gunța și vă invit la știri. Iată care sunt cele mai importante evenimente ale zilei. Grav accident lângă Condrița. 4 persoane au fost rănite după ce mașinile în care se aflau s-au lovit frontal. Președintele Parlamentului declară că știe unde este fostul lider separatist Evgeni Șefciuc. Ce declarație a mai făcut oficialul? Urmăriți la știri. Fetița de 2 ani abandonată lângă piața centrală își va găsi alinare într-o familie de asistenți parentali. Discuțiile dintre autorități și mama ei au eșuat. 6 tone de caise moldovenești au făcut cale întoarsă din Rusia după ce autoritățile de la Moscova au stabilit că fructele erau infectate cu molia orientală. Neînțelegerile dintre avocații suspendați a lui Dorin Chirtoacă și procuror continuă. Acuzatorul susține că a cerut ca aceștia să fie scoși din dosar pe motiv că tergiversează intenționat cauza penală. De partea cealaltă, avocații spun că au fost înlăturați pe motiv că sunt incomozi procurorilor. De aceeași părere este și unchiul lui Chirtoacă, șeful liberalilor Mihai Ghimpu. Acesta a scris pe o rețea de socializare că înlăturarea avocaților se consideră cea mai gravă încălcare a dreptului la apărare, prevăzută atât de Constituție cât și de CEDO. Procurorul a înlăturat avocații în mod abuziv, nemotivat, ilegal. Procurorii vor avocați comozi, avocați care nu dau întrebări, avocați care nu apără interesele clienților, avocați care sunt desemnați din oficiu. Procurorul îl contrazice și spune că avocații lui Dorin Chirtoacă au fost eliminați pentru că au tergiversat procesul penal și pentru încălcare repetată a legislației. Ultimii intenționat au creat impedimente la efectuarea acțiunii de urmărire penală prin tergiversarea efectuării urmării penale. Inclusiv audierea învinuitului, ultimii au tergiversat audierea acestor. Avocații, nefiind de acord cu înlăturarea lor din proces, au cerut judecătorilor să le facă dreptate, însă procurorul a cerut ca ședința să fie amânată cu o săptămână. Dorin Chirtoacă este apărat acum de un alt avocat, angajat temporar. Între timp, judecătoria Buiucani va examina mâine demersul procurorului de a prelungi arestul la domiciliu primarului general. Dorin Chirtoacă a fost reținut pe 25 mai în dosarul parcărilor cu plată. El este suspectat de trafic de influență și riscă până la 7 ani de închisoare. Liberalul se declară nevinovat. Accident grav pe traseul Chișinău-Leușeni. 4 oameni au fost răniți și transportați de urgență la spital în urma unui impact violent între un camion și o mașină. S-a întâmplat în această dimineață în apropiere de localitatea Condrița. În ambele vehicule se aflau câte 2 oameni. Poliția investighează cazul pentru a stabili circumstanțele exacte ale producerii accidentului. Mai mulți chișinăuieni sunt terorizați de purici. Fetița mea tot e mâncat, pot să vă arăt exemplu. Am cheltuit foarte mulți bani pentru diferite soluții, n-ajută nimic. Ce fac autoritățile pentru a-i salva pe oameni de invazia insectelor? Vă spunem în câteva momente la știri. Autoritățile de la Chișinău știu unde se află Evgeni Șefciuc. Cel puțin asta declară președintele Parlamentului Andrian Candu, care nu a infirmat că fostul lider separatist ar fi la Chișinău. Tot astăzi, deputații PLDM au propus repetat audierea responsabililor de la SIS în legătură cu aflarea lui Evgeni Șefciuc la Chișinău, propunerea fiind refuzată din nou. S-au opus democrații și socialiștii. Bine că atunci când vine Băsescu, nu ne interesează, a spus Dumitru Diacov. Autoritățile din Republica Moldova, care sunt specializate pe domeniul de securitate a Republicii Moldova, țin situația sub control. Se știe absolut tot și sunt implicate toate autoritățile care trebuie să se implice. Declarația lui Andrian Candu vine după ce la ședința de astăzi a Parlamentului, liberal-democrații au cerut audierea șefului SIS și a viceprim-ministrului Gheorghe Bălan. Pentru autoritățile din stânga Nistru suntem toți persoane non grata. Pe când ei se plimbă mersi prin Chișinău. Cetățenii Republicii Moldova trebuie să cunoască cine îi protejează și cine îi asigură paza. Am organizat audieri, a fost inițial atins și acest subiect. Nu doar deputații din Comisia Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică trebuie să fie informați, având o ședință închisă, ci și întreg plenul. De cealaltă parte, democratul Dumitru Diacov s-a opus inițiativei și a criticat propunerea PLDM-ului. Încercăm să aducem tot ce se întâmplă în Chișinău în Parlament.
și să facem fel de fel de show-uri. Numai cu chestii de este, nu ne-am ocupat acum, cine se primblă sau cine nu se primblă. Când vine Băsescu, nu ne interesează. Nu a fost susținută propunerea, vă mulțumim foarte mult. Ieri, liderul PAS și cel al platformei DA au acuzat guvernarea că îl protejează pe fostul lider de la Tiraspol, oferindu-i securitate și garantându-i libertatea. Cazul fostului lider separatist Evgeni Șăvciuc a fost discutat și în cadrul Comisiei Parlamentare de Securitate, într-o ședință cu ușile închise. Procurorul general Eduard Harunjen a declarat într-o intervenție pentru TV8 că oamenii legii au întreprins mai multe măsuri în cazul lui Șăvciuc, dar nu a specificat la ce se referă. Fostul lider separatist ar fi fugit din Tiraspol pentru că urma să fie reținut. Tâlhărie în plină stradă. Două femei au fost atacate și jefuite de către doi indivizi. Poliția încearcă acum să dea de urmele hoților. Aceștia au smuls de la gâtul femeilor lanțurile de aur. Incidentele au avut loc ieri la câteva ore distanță. Prima victimă, în vârstă de 64 de ani, a rămas fără lanțul de aur, estimat de femei la 12.000 de lei. În aceeași zi, însă, câteva ore mai târziu, hoții au smuls bijuteria de la gâtul unei alte femei. După ce au chemat poliția, s-a constatat că în zona producerii jafurilor erau instalate camere video de supraveghere care i-au surprins pe cei doi hoți. Ei au fost recunoscuți de victime. Acum polițiștii solicită ajutor cetățenilor în identificarea indivizilor. Dacă vor fi găsiți vinovați, atacatorii riscă până la 7 ani de închisoare. Aprobat și de Parlament, femeile care au demisionat în timpul sarcinii vor putea beneficia de indemnizația de maternitate calculată din salariul soțului. Până acum acest lucru era posibil doar în cazul soțiilor șomere pe parcursul celor 9 luni de sarcină. Deputații au votat în lectură finală modificările după ce pe marginea acestui caz s-a expus în februarie Curtea Constituțională. Norma menționată prevede același tratament între toate categoriile beneficiare de indemnizație de maternitate. Deși mare parte deputații au căzut de acord cu modificările prezentate, examinarea proiectului nu s-a lăsat fără nemulțumiri. De această dată, acestea nu au vizat autorul proiectului, ci neînțelegerile din cadrul Comisiei Parlamentare. În raport au fost citite lucruri care nici nu au fost discutate în comisie și nu este pentru prima dată când în raport se regăsesc lucruri la discreția cuiva. Nimic nu este inventat, sau dacă cel puțin doamna Stratan o frază, îmi spuneți că am inventat-o eu aici, vă rog frumos să-mi aduceți acum argumentele de rigoare. Să nu folosiți această oportunitate că sunteți președinte și să includeți în raport orice vă convine dumneavoastră. Eu nu v-am văzut să insistați să se pună la vot raportul. Într-un final, proiectul a fost votat în cele două lecturi. Astfel, femeile care decid să se concedieze în timp ce sunt însărcinate vor beneficia de indemnizație din contul salariului soțului. Până la această modificare de acest drept se bucurau doar femeile neangajate pe toată durata celor 9 luni de sarcină. Un microbus cu 10 moldoveni la bord a intrat violent într-o autospecială a pompierilor din Ucraina. Accidentul s-a produs noaptea trecută lângă localitatea Nesterovka. În urma impactului, șoferul de maxi-taxi și doi pasageri au ajuns la spital cu diferite traumatisme. Nu este clar deocamdată ce s-a întâmplat cu ceilalți pasageri, dar potrivit presei ucrainene, unii dintre ei care s-au ales cu răni ușoare au refuzat spitalizarea. Ambasada noastră de la Kiev este în contact cu autoritățile ucrainene, iar Ministerul de Externe de la Chișinău a creat o celulă de criză pentru a putea acorda asistență cetățenilor moldoveni. Invazie de purici în mai multe blocuri din capitală. Paraziții s-au înmulțit din cauza pisicilor vagabonde care se adăpostesc în subsoluri. Prezența insectelor le dă fiori locatarilor care spun că le este frică să iasă în curte. Pentru a-i salva pe oameni de invazia puricilor, cei de la dezinsecție stropesc subsolurile afectate cu chimicale. Totuși, din cauza numărului prea mare de solicitări, abia de fac față. Eu am intrat, înțelegi, apu, ești plin negru, așa de mult. Puricii le dau mari bătăi de cap mai multor locatari din capitală. Este și cazul celor care locuiesc pe bulevardul Moscovei. Oamenii spun că din cauza insectelor evită să se așeze pe scaunele din fața blocului, iar de plimbat copiii prin zonă nici vorbă. Очень много. Прямо сидим на лавочке, и они прыгают по ногам. Санстанция пришла, даже внутрь туда не зашли. Вот так засунули эту трубочку, там что-то поделали и все. Сент пурич. С фартимус. Никого заломать. Да. Шкупиенк, суфер ясно. Шматули, ну, ма купи. Фартимус, чего страшнее. Сара импосибиль стать пескаун. Fetița mea tot e mâncat, pot să vă arăt exemplu. Am cheltuit foarte mulți bani pentru diferite soluții, n-ajută nimic.
Pentru a scăpa pe locatari de invazia puricilor, cei de la întreprinderile municipale stropesc subsolurile cu soluții speciale. Soluția noi facem pe loc, o diluăm cu apă și pe loc noi venim, facem soluția, punem aparatele în scanare și facem dezinsecția. Sunt subsolul unui spurici, acolo unde se găsesc pisici moarte, șobolani morți, acolo îi strâng, ca de obicei. Autoritățile spun că puricii au apărut din cauza pisicilor maidaneze care se adăpostesc în subsoluri. Astfel, specialiștii recomandă locatarilor să închidă accesul felinelor în subsoluri prin plase metalice. Aceste pisici sunt purtătoare de cei și purici, care apoi se răspândesc și la locatari. Se așează pe haine nemijlocit și apoi sunt duși prin apartamente, pe scări. Serviciile speciale au dezinsectat până acum 65 de blocuri și le mai rămân alte 41. Medicii avertizează că puricii pot fi periculoși din cauza că provoacă maladii cum ar fi pesta. Fetița de 2 ani care a fost găsită lângă piața centrală va merge într-o familie de asistenți parentali. Despre aceasta a anunțat pe o rețea de socializare ministrul sănătății Ruxanda Glavan, care a mers să o viziteze pe micuță. Directoarea centrului de plasament, unde se află în prezent Polina, a declarat pentru TV8 că asistenții parentali urmează să vină mâine sau luni să o vadă pe fetiță. Aceasta a mai precizat că dacă întâlnirea va fi cu succes, atunci Polina va merge pentru o perioadă să stea la ei. Povestea micuții găsită acum 3 săptămâni lângă piața centrală a înduieșat o țară întreagă. Fetița era singură, iar peste câteva zile oamenii legii au dat și de mama ei. Deși declara atunci că ea își iubește copilul, femeia a evitat să-și ia fetița înapoi. Aceasta este însărcinată în prezent, nu are un loc permanent de trai și ar fi consumatoare de alcool. Tatăl fetiței este un cetățean rus. Oamenii legii au descins în 2 garaje din capitală, înarmați cu ciocane. Polițiștii nu s-au lăsat până nu au deschis ușa. Au găsit polițiștii după ce au intrat în garaje, vă zicem la știri. A încercat să ascundă marfă și a rămas fără autorizație un agent economic autohton care vindea în Moldova haine și încălțăminte ale brandurilor de lux, a tăinuit în vamă bunuri în valoare de aproape 700.000 de lei. După verificarea camionului, vamii au descoperit peste 4.000 de articole vestimentare și 500 de perechi de încălțăminte create de branduri precum Gucci, Armani și Versace. Marfa nu a fost declarată și era adusă din Turcia. Nu se știe deocamdată de ce antreprenorul a ascuns marfa. Oamenii legii încearcă să stabilească dacă agentul economic a încălcat sau nu și drepturile de proprietate intelectuală ale titularilor mărcilor. Erorile din testele de bacalaureat vor fi discutate în cadrul ședinței Parlamentului. Deputații au decis că șefii de la Ministerul Educației să vină cu un raport amplu săptămâna viitoare. Astfel, viceministrul Lilia Pogoșa urmează să ofere explicații privind testele incorrecte la examenele de bac, în special cel pregătit pentru fizică. În acest context, comunistul Vladimir Voronin a propus ca bacalaureatul să fie anulat cu totul. Deci, mediul academic a constatat că aceste teste, cel puțin vorbim acum de fizică, nu corespund abordărilor științifice. Grila de evaluare conform căreia, deci copiii noștri primesc notele la BAC, este cu totul deplasată și este inadecvată în Europa, în țările mai civilizate și mai dezvoltate, nu există așa grilă. Ne bucură că socialiștii tot mai mult aduc exemplu Europei și nu a Rusiei, ceea ce înseamnă că, într-adevăr, recunoașteți unde se face carte cu adevărat. Ce scop noi atâta discutăm despre acest BAC, atâta cheltuim emoții, eforturi și bani pentru acest lucru. De anulat BAC în genere și de trecut la BAC absolvenți instituțiilor superioare și speciale de învățământ. Eu aș pune întrebarea și calitatea învățământului, atunci ce fac pedagogii ăștia noștri dacă în urma acestor anul de învățământ copiii nu reușesc? Îmi pare deplasat remarca domnului deputat Deacov de a găsi țapii spășitori profesori. Ei lucrează, domnule deputat, așa cum îi plătim noi. Totuși, deocamdată nu se știe dacă audierele vor fi sau nu publice.
În comisie noi am audiat un raport al Ministerului Educației, dar noi am luat o decizie ca să ne pregătim foarte serios și aceste audieri în ședință am plan să o facem în toamnă. Nu s-a terminat sesiunea de BAC. Dacă este informație sensibilă, noi oricând putem decide într-adevăr într-un regim mai închis să se desfășoare aceste dezbateri. Deși socialiștii inițial au propus audierea viceministrului Educației în această săptămână, majoritatea deputaților au decis să le ofere timp responsabililor pentru pregătirea detaliată a raportului. Ieri, Lilia Pogol și-a declarat că testele elevilor care au dat bacul la fizică pe note de 9 și 10 ar putea fi reevaluate. Asta pentru că, potrivit viceministrului Educației, itemii nu corespund curiculei de învățământ. Anterior, mai mulți profesori au cerut ministerului anularea acestor item și acordarea punctajului maxim. Aceștia au elaborat atunci și o scrisoare în care au analizat problemele greșite și au acuzat autorii că sunt analfabeți și nu cunosc legile elementare ale fizicii. Peste 6 tone de caise moldovenești au fost întoarse în Republica Moldova din Rusia. Serviciul fitosanitar de la Moscova a interzis importul acestor fructe. Din ce cauză, ne spune colegul nostru Sergiu Niculiță. Sergiu, te ascultăm. Bună seara! Bună seara, Angela! Bună seara, doamnelor și domnilor! Cele 6,5 tone de caise care urmau să ajungă în Federația Rusă prin punctul de control Novoe Iurkovice au fost returnate exportatorului. În urma unui control fitosanitar în fructe s-ar fi depistat organisme de carantină. Astfel, potrivit unui comunicat de presă al Roselhoznadzor, în caise se presupune că ar fi molia orientală, care ar fi cel mai periculos dăunător de fructe. Solicitați de TV8, cei de la Ministerul Agriculturii nu ne-au răspuns pentru a ne oferi detalii despre lotul de fructe contaminat. Acestea au fost informațiile. La revedere! Sergiu, mulțumesc. Contraziceri la nivel înalt. Este regretabil că președintele țării atacă partenerii importanți ai Moldovei. Așa a reacționat șeful Parlamentului la declarațiile făcute de Igor Dodon într-un interviu acordat la Minsk. Șeful statului a spus pentru presa bielorusă că Republica Moldova nu va adera la Uniunea Europeană și NATO, ci va deveni membră a Uniunii Euroasiatice. Dumnealui a fost viceprim-ministru și ministru economiei atunci când vorbea despre beneficiile cooperării cu Uniunea Europeană. Nu înțeleg cum poate dumnealui să atace o organizație ca NATO, care, cu care Republica Moldova cooperează de foarte mult timp. Este regretabil că cu expertiza și cu suportul financiar atât de important pentru Republica Moldova, dar cineva din demnitare înalt din stat îi atacă. Nemulțumirea lui Andrean Candu vine după ce șeful statului a declarat jurnaliștilor belaruși că ar fi un dezastru să devenim membri ai Uniunii Europene și că țara noastră nu va fi niciodată membră NATO. Я категорически против того, чтобы Молдова рассматривала даже возможность вступления в НАТО. Это война для Молдовы. Если власть Молдовы на каком-то этапе примет решение политически интегрироваться в ЕС, это взорвет страну. Станем мы членами Евразес на каком-то этапе, я это не исключаю. Я считаю, что это для Молдовы было бы правильно. Мы проведем референдум в нужный момент. Igor Dodon a mai declarat în același interviu că își dorește ca țara noastră să devină republică prezidențială, iar atribuțiile președintelui să fie extinse. Șeful statului urmează să aibă astăzi la Minsk o întrevedere cu omologul său belarus, Alexander Lukashenko. Pregătiți-vă să împărțiți gunoiul în trei atunci când mergeți pe stradă. Tot mai multe containere pentru colectarea separată a deșeurilor apar în capitală. Încă 5 au fost instalate în sectorul Râșcani, în parcul de pe stradă Miron Costin. De mult era și cazul, spun unii oameni. Vor rezista timp îndelungat, se întreabă alții. Lansarea programului de colectare selectivă a gunoiului în spații publice aduce modificări pentru locuitorii și vizitatorii capitalei. Înainte de a fi aruncat, va trebui sortat pe categorii diferite: hârtie, sticlă și plastic. Мне кажется, это очень прикольно. Главное, чтобы наши люди следовали этим правилам, и это будет очень прикольно. Как бы чистота – это залог здоровья, и поэтому. Если человек называет себя цивилизованным, то это необходимый момент, который должен присутствовать абсолютно везде. Если будем арунка, то цигара се апринде или с пластмас, то сигур, что мульт не шаша не резиста мульт. Арфеде дорит лумя с кембе. Să fie mai curat în Chișinău nostru. Aveau de mult pus acestea. Fiecare gunoi, adică are partea lui. Și este mult mai ușor și pentru persoanele care au grijă de a curăța. La noi oamenii încă nu sunt deprinși și din cauza asta coșurile astea, oricum gunoiul e amestecat. Pasul spre Europa nu e flăgulețul care îl punem în mașină. Anume este păstrarea curățenii. Неплохая идея для города.
Что туда бросают не только, вот, например, предназначено для стекла, но туда бросают и пакеты всякие. Acțiunea face parte din proiectul Coșuri de gunoi pentru o capitală salubră inițiat de Primăria Chișinău în parteneriat cu Inspectoratul Ecologic de Stat. Tomberoanele sunt realizate din inox. În interior sunt niște pubele din plastic de 120 de litri pentru fiecare categorie de deșeuri. Și respectiv scopul, până la urmă, proiectul conștientizarea populației despre necesitatea colectării separate. Responsabilii spun că doar timpul va arăta dacă merită investiția. Aproape 12 milioane de lei s-au cheltuit pentru instalarea celor 20 de containere, iar alte 80 urmează să apară pe bulevardul Ștefan cel Mare și în parcurile capitalei. Trei bărbați din Chișinău au fost reținuți pentru că ar fi vândut alcool contrafăcut atât în capitală cât și în mai multe raioane din țară. Poliția municipală a descins în două garajuri unde au fost găsite 52 de butelii din plastic, dintre care 7 erau pline cu spirit. Indivizii ar fi obținut bani grei din vânzarea produselor alcoolice, mai spun oamenii legii. De partea cealaltă, unii consumatori de alcool recunosc că beau mai mult vin, dar se mai întâmplă să nu fie atenți la ce fel de spirit consumă. În cele două garaje pe care le-a verificat poliția, oamenii legii au găsit în total 52 de vase de diferite dimensiuni, dintre care 7 erau pline cu alcool etilic contrafăcut. Capacitatea buteliilor este între 10 și 20 de litri. Polițiștii au mai descoperit și notițe privind evidența vânzărilor ilegale de băuturi alcoolice, dar și bani în valoare totală de peste 30.000 de lei. În aceste condiții, poliția face un apel către cetățeni să procure alcool doar din magazine și centre autorizate. De partea cealaltă, unii recunosc că se mai întâmplă să bea spirit fără a ști de unde este procurat, în timp ce alții spun că preferă vinul. Вот это качество, да. Я не знаю, пойду домой бабахну. De care este? Nu te uiți la calitatea băuturii. Nu aleg. Apoi vezi după gust, te uiți când îl procuri, vezi după producător, da? Producătorul, prețul. Noi preferăm de la sud vinurile din produse la sudul Moldovei. Poliția a anunțat că în legătură cu vânzarea alcoolului contrafăcut au fost reținuți trei bărbați din capitală cu vârstele cuprinse între 20 și 61 de ani. În prezent aceștia sunt cercetați penal pentru practicarea ilegală de întreprinzător. Ei riscă să plătească o amendă de cel mult 67.000 de lei sau să lucreze în folosul comunității 240 de ore. Suspans și emoții în Sri Lanka, un elefant dus în ocean de curenții puternici a fost salvat de militar. Detalii despre operațiunea de salvare, dar și despre cum a ajuns elefantul în largul oceanului, aflați în câteva momente la știri. Funcționarii suspectați de îmbogățire ilicită, printre care și judecătorul Oleg Melniciuc, ar putea scăpa basma curată. De această opinie sunt experții în drept. Ei susțin că articolul care prevede pedeapsă pentru îmbogățire ilicită lasă loc de interpretări. Din acest motiv, procurorilor le va fi greu să demonstreze infracțiunea. Subiectul a făcut obiectul discuțiilor în cadrul unui club de presă la care au participat jurnaliști și experți. Că nu este clar ce înseamnă valoarea acestora depășește substanțial mijloacele dobândite. E o problemă juridică, ea nici acum nu este soluționată și eu tare mă tem ca noi să nu ne trezim în instanță cu un dosar achitat pentru că nu este clar. Eu am mari dubii că vom avea noi condamnări pe această componență. Că îmbogățirea ilicită este greu de demonstrat, o recunosc și procurorii, iar cauza nu este doar legislația imperfectă. Aici, persoana, inculpatul, nu este obligat să spună, să explice de ce el sau cum, în ce mod a obținut banii pe care și-a cumpărat casele, automobilele, iacturile, vilele, bijuteriile și așa mai departe. Noi trebuie să demonstrăm acest fapt. Și aici este o chestiune destul de complicată și această prezumție de nevinovăție nu are excepție la îmbogățire ilicită. Soluții există, schimbarea legislației și voință politică din partea autorităților. S-a modificat Constituția ca să fie expres scris că în privința prezumției de legalitate a dobândirii proprietății, ea nu se, prezumția asta
nu există în cazul funcționarilor. Deci că ei trebuie să poată să fie puși să-și demonstreze legalitatea averilor. Poate lucra foarte bine în sistemul actual și fără modificări legislative dacă s-ar vrea și ar exista dorință. Pedapsa pentru îmbogățirea ilicită a fost introdusă în codul penal în anul 2014. Ulterior, Curtea Constituțională a decis că legea nu este retroactivă, iar funcționarii care și-au dobândit bunurile până în anul 2014 nu pot fi trași la răspundere. Recent, în baza acestui articol, a fost reținut pentru prima dată un judecător. Este vorba de Oleg Melniciuc. CSM-a a permis inițierea procedurilor penale împotriva lui, dar nu și reținerea pentru 30 de zile. Dacă procurorii vor reuși să-i demonstreze vinovăția, magistratul riscă până la 7 ani de închisoare. Militarii prin contract vor putea deține și o altă cetățenie pe lângă cea a Republicii Moldova. De același drept se vor bucura și studenții militari. Un proiect de lege în acest sens a fost votat în lectură finală de către legislativ. Se întâmplă după ce, la începutul anului, Curtea Constituțională a decis că obligația loialității militarilor față de stat este asigurată prin normele constituționale și legale, dar nu prin interdicția de a deține o altă cetățenie. Asasinul fostului politician rus Boris Nemțov a fost condamnat la 20 de ani de închisoare. Zaur Dadaev, cel care l-a împușcat pe politician acum aproape 2 ani, își va ispăși pedeapsa într-un penitenciar de tip închis. Acesta se declară în continuare nevinovat. Окончательно назначить Дадаеву наказание в виде 20 лет лишения свободы без ограничения свободы с отбыванием в исправительной колонии строгого режима. Deși procurorii au cerut detenție pe viață pentru autorul crimei Zaur Dadaev, acesta a primit 20 de ani de pușcărie. El este fost ofițer al serviciilor de securitate aflate în subordinea liderului cecen Ramzan Kadyrov. Vam понятно? Я понятно, но я не знаю, реально вообще. Dadaev ar fi fost ajutat de alți 4 bărbați. Aceștia, toți de naționalitate cecenă, au primit pedepse cuprinse între 11 și 19 ani în penitenciare de maximă securitate. De asemenea, condamnații vor trebui să plătească fiecare câte o amendă de 100.000 de ruble, echivalentul a aproape 1.700 de dolari. Суд полностью согласился с квалификацией действий, предложенных стороной обвинения, государственным обвинением. Toți condamnații se declară nevinovați și au cerut să fie achitați. În schimb, comanditarul crimei Ruslan Mohudinov rămâne în libertate. Acesta este un fost ofițer al Batalionului Nord care din noiembrie 2015 a fost dat în urmărire internațională. Fostul politician Boris Nemțov era un critic aprig al regimului lui Putin. El a fost asasinat în noaptea de 28 februarie pe un pod din apropierea Kremlinului. Acesta era însoțit de iubita sa, modelul ucrainean Ana Duritskaya, care se află acum în Moscova. Familia lui Nemțov afirmă că asasinarea a fost motivată politic și ar fi fost comandată de oficiali de rang înalt din Cecenia. Никакой приговор не может принести нам удовлетворения. Но раз уж произошло вот это страшное убийство, то нужно раскручивать цепочку дальше. Mai mulți susținători de-a lui Nemțov l-au învinuit pe președintele rus Vladimir Putin că ar avea legătură cu acest asasinat. Liderul de la Kremlin însă a calificat omorul drept o rușine și a cerut forțelor de ordine să găsească ucigașii și să prevină crimele politice. Un iceberg gigant cu o suprafață cât a 5-a parte din Moldova s-a desprins de Antarctica. Fisura a fost observată luna trecută, iar astăzi, după ce oamenii de știință au examinat ultimele date din satelit, s-a descoperit că platoul de gheață s-a detașat. Blocuri de gheață se desprind în permanență de Antarctica, dar acesta este deosebit de mare și trebuie supravegheat pentru că ar putea fi periculos pentru circulația maritimă, scrie agenția Agerpres. Icebergul nu va avea impact asupra nivelului oceanelor, întrucât plutește deja pe apă. Operațiune de salvare impresionantă a unui elefant care a fost târât în ocean de curenții puternici. Animalul a fost observat de Marina Militară din Sri Lanka. Oamenii s-au chinuit mai bine de 12 ore pentru a-l salva. La o operațiune au participat și câțiva ecologiști. Presa scrie că elefantul înota haotic, era foarte obosit și încerca din răsputeri să țină trompa sus ca să poată respira. Acesta a fost ajutat de scafandrieri să ajungă la mal, unde a fost eliberat. Se presupune că animalul voia să traverseze o lagună, însă curenții puternici l-au dus în apele Oceanului Indian.
Continuăm cu știri din sport. Campioana Moldovei Șerif Tiraspol a debutat cu victorie în turul 2 preliminar al Champions League. Fiespele au bătut acasă campioana Albaniei cu scorul de 1-0. Singurul gol al partidei a fost marcat în minutul 79 din penalti. Chiar dacă Șerif era favorit în meciul cu echipa Cucheșii, Viespilor nu li s-a dat ușor meciul de acasă. Golul victoriei a venit abia în minutul 79, când un fotbalist al campioanei Albaniei a atins balonul cu mâna în careu, după care arbitrul a acordat lovitură de la 11 metri pentru tiraspoleni. Nou intratul Badibanga a transformat perfect lovitura, marcând golul salvator. Acesta a sărbătorit deschiderea scorului printr-un gest mai de ochiat. Udar! Astfel, Șerif obține prima șansă de calificare în etapa a treia preliminară a cele mai prestigioase competiții fotbalistice. Returul dintre cele două formații va avea loc la 19 iulie în Albania. Astăzi, o altă echipă moldovenească își continuă parcursul în cupele europene. Zarea, după un debut slab în campionatul Moldovei, va încerca să țină piept în etapa a doua a preliminariilor Europa League echipei cipriote Apollon. În prima etapă, formația moldovenească a trecut de Sarajevo. A fost dat publicității topul celor mai valoroase echipe sportive din lume. Pentru al doilea an la rând, titlul i-a revenit clubului de fotbal american Dallas Cowboys. În top 5 se mai află Real Madrid, Barcelona și Manchester United, ale căror valoare totală depășește 10 miliarde de euro. Potrivit revistei Forbes, clubul de fotbal american Dallas Cowboys este cea mai valoroasă echipă din lume, 4,2 miliarde de euro, în creștere cu 5% față de anul trecut. Cowboys este una dintre cele mai de succes echipe din istoria NFL. A câștigat 5 Super Bowl-uri și a ajuns de 10 ori campioana conferinței. Locul 2 în topul celor mai scumpe echipe este ocupat de clubul american de baseball profesionist New York Yankees, cu o valoare estimată la 3,7 miliarde de euro, o creștere cu 9% față de anul trecut. Manchester United se află pe locul 3 în topul Forbes, în urcare cu două poziții față de acum un an. Valoarea clubului este estimată la 3,69 de miliarde de euro. Acest lucru se datorează și ultimilor achiziții de sute de milioane de euro pe care United a reușit să le facă. Urmează două echipe spaniole, FC Barcelona cu o valoare de 3,64 de miliarde de euro și Real Madrid cu 3,58 de miliarde. Din basket, cea mai bine clasată este New York Knicks, care potrivit revistei Forbes ocupă locul 7 cu o valoare estimată la 3,3 miliarde de euro. Clasamentul Forbes este întocmit anual începând cu 1998. Topul este realizat în funcție de evaluările făcute de redactorii de reviste a asociațiilor sportive. Roger Federer a stabilit un nou record la competiția de la Wimbledon după ce s-a calificat pentru a 12-a oară în penultimul act la cea mai prestigioasă competiție de tenis. În sferturi, elvețianul a trecut fără emoții în fața numărului 7 mondial. În alte partide, doi dintre favoriții turneului, Andy Murray și Novak Djokovic, au fost eliminați din competiție. Roger Federer își continuă evoluția la turneul de mare șlem de la Wimbledon după ce a trecut lejer de canadianul Miloš Raonic, scor 6-4, 6-2, 7-6. Astfel, elvețianul este la doi pași de a scrie încă o filă nouă în istoria tenisului mondial. El are șansa să fie primul tenismen care cucerește 8 titluri la competiția de la Wimbledon, în cazul în care va câștiga. În semifinale, actualul numărul 5 mondial îl va întâlni pe Tomas Berdych, care a profitat de abandonul lui Novak Djokovic. Sârbul a părăsit competiția din cauza unei accidentări la umăr în timpul meciului. Fostul numărul 1 mondial a declarat că intenționează să ia o pauză lungă în carieră pentru o intervenție chirurgicală. Actualul lider ATP, Andy Murray, la fel a abandonat competiția de la Wimbledon după ce a pierdut în 5 seturi în fața numărului 28 mondial. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Urmează emisiunea Boțan și Popov, iar la 2:21 încep știrile în rusă cu Iana Stepanenko. Și nu uitați, dacă ați filmat imagini interesante cu telefonul mobil, trimiteți-ne-le pe tvo.md, iar noi le vom transforma în știre. Iar dacă vreți să ne spuneți o noutate, puteți suna la numărul de telefon afișat pe ecran. Să aveți o seară frumoasă și vă mulțumesc că ne priviți!